all hung up on imaginary problems. You gotta focus on what's real, man. Deci dimineața asta e destul de groaznică, pentru că mor de somn și mă doare și burta. Da? N-ai ce să faci. Mă mir totuși că m-am găsit mașina întreagă, că am lăsat-o afară, n-am băgat-o în garaj seara asta, că m-a fost lenea seara să mai bag în garaj. M-am mai gândit în legătură cu un lucru la care tot mă gândeam eu. Un lucru care ar trebui să caracterizeze generația din care fac parte și altă generație este: fă ce-ți place, dar fă și ce trebuie. De acord că cel mai bun job este cel care îți place, dar nu tot timpul ce-ți place poate să-ți aducă bani, sau cel puțin nu poate să-ți aducă bani din prima. Foarte multă lume din generația tânără de astăzi se așteaptă ca lucrurile să le vină așa, pac, una după alta, fără să muncească. Adică, ca să ajungi să fii de succes într-un domeniu, trebuie să muncești, trebuie să înveți, trebuie să te culci târziu, trebuie să stai, să lucrezi, să tragi pe coate. Nu se poate ca să stai și pur și simplu să devii maestru într-un domeniu. Văd foarte multe lume pe internet, de exemplu. Eu nu pot să dau sfaturi în domeniul ăsta, că eu fac vlogurile doar din hobby. Dar văd foarte lume pe internet. Oare dacă mă apuc să fac vlog, câți bani o să câștig? Păi, dacă vrei să faci vlog, prima dată nu trebuie să te aștepți la bani. Trebuie să faci asta pentru că îți place să faci asta, nu pentru că vrei bani. Banii sunt ceva care îți compensează hobby-ul. De fapt, asta ar trebui să fie. Să-ți compenseze banii hobby. Aia cred că este cea mai bună slujbă, că atunci când faci ce-ți place și faci hobby-ul tău, să fii și plătit. Cred că atunci lucrezi cel mai bine. Deci asta cred că ar trebui și pe tine să te motiveze. Fă ce-ți place și nu aștepta din prima bani. În orice domeniu se pune asta. Poate după un timp vei ajunge să ai bani de să-i iei cu lopata, știi? Dar știi măcar că ai plecat de undeva de jos și faci ce-ți place. Deci, în orice domeniu nu te aștepta din prima să faci bani, decât dacă este, eu știu ce domeniu foarte interesant, dar așteaptă-te să lucrezi, să stai pe coate, să-ți tocești cotul și să lucrezi și să nu primești nimic în schimb și abia după cât timp să ai și beneficii de pe urma hobby-ului tău. Un lucru vreau să vă mai zic acum, dacă tot sunt într-o mică pauză. Poate în filmările mele ați mai văzut că nu am cei mai buni dinți aici în față. Și vreau să vă zic și de ce. În clasa 9, la o oră de sport, nu știu cum, nu mai amintesc cum am picat, dar ideea e că am picat așa în față, m-a pus o colegă piedică, n-am mai știut de mine să-mi pun mâine, să nimica, zici că am leșinat. Și am picat în față și am picat direct în dinți, știți? Și atunci am spart aici 2 dinți, doi jumate și o trebuie să mă duc la dentist și dinții care i-am aici nu sunt dinții mei adevărați decât de la jumate în sus, știți? Deci de aia uneori se văd mai ciudat că am picat în dinți și m-am rupt dinții. Asta e ideea. Am plecat înapoi la lucru că m-am luat 5 minute pauză. Ceau! Este ora 5:20 și am plecat de la lucru. Mă nervează că m-am murdărit pe pantalon. Mă grăbesc să ajung, că în partea în capătul Radului și e un trafic de numai, dar sper că nu pierd prea mult timp, că
E o vreme așa faină, nu mai am chef de lucru la ora asta, dar na, ce să faci? Mai treabă uneori. Sunt pe acoperiș la Joy FM. Acum mă duc acasă și ieșim la plimbare cu Iosa și cu Cătă. Ia auziți. Stop. A dormit Iosa și mami Săruna. Servus. Ce foame mie, nu mai pot. Și mie mi-e foame, dar hashtag rezist. Nu abuzat de hashtag-ul rezist. De ce? Că nu ne lasă, cum îl cheamă la... Nu mai te lasă la protest. Da. Ce? Ce? La ce ai vrut să zici tu? Că a apărut astăzi iarăși la, cum îl cheamă... Președintele partidului PSD. Uite. Da. A fost târzie faza. O luat eu să la vale. N-am reușit să te prind. Nu. Se doarme. Matter what you stop. Baby, that's my plan. That's my... Te-ai trezit, puiul. Dorm la loc, hai. Baby, that's my plan. Până acum pizza 5 colțuri aveau numai matizuri, uite acum și-au luat o Dacia. Am venit din nou la locul în care vorbesc eu cu voi. Nu m-am prins să dau camera mai sus, că nu mă vedeți. Cam ne apropiem de finalul acestui episod. În final am două subiecte numai să vorbesc, dar o să le vorbesc pe scurt cu voi și aștept să-mi ziceți opinia voastră în comentarii despre aceste subiecte. Primul subiect, poate unii din voi ați auzit, niște polițiști s-au filmat în timpul programului de lucru că făceau grătar. Deci ei erau plătiți să fie misiune sau pe drumuri sau oriunde, dar ei de fapt erau într-o clădire abandonată sau ce era acolo și făceau grătar. Mai proști au fost că s-au pus pe net. S-au gândit că cine poate să-i vadă dacă se publică pe net. Și astfel acum riscă concederea. Nu știu ce ziceți voi de polițiștii ăștia, cât de deștepți au fost ei, că pe lângă faptul că ei chiuleau de la locul de muncă, s-au pus și pe net, s-au lăudat cu asta și acum poate o să aibă timp tot timpul să facă grătar, că poate rămân fără loc de muncă. Următorul subiect, iară pe scurt, sunt proteste sau au fost proteste astăzi în țară din partea taximetriștilor împotriva Uber. Ei sunt nemulțumiți că de ce statul lasă să existe Uber și vor tarif mai mare
și vor să dispară Uber. Păi, să vă zic eu când aș fi de acord să dispară Uber, atunci când taxiurile vor fi la fel de curate, șoferii vor fi la fel de amabili, vei găsi la fel de ușor, vei avea aplicații pe telefon, atunci sunt de acord să dispară Uber. Dar până atunci, de ce se dispară? Nu înțeleg. Adică un serviciu reglementat de stat, taximetria, este mai proastă decât Uber, da? Uber plătește mai multe taxe și impozite. Dacă stai să calculezi, am găsit undeva un articol, Uber plătește mai mult. Păi, de ce ar închide statul român Uber? Că momentan este mai mult ca taximetria. Voi ce ziceți? Ce preferați? Uber sau taxi? Nu știu dacă ați circulat cu Uber, dar eu personal am fost... n-am fost în București sau Timișoara sau unde mai este Uber în România, dar am fost în Lisabona și Uber era super fain acolo și nu se grăbea nimeni să închidă Uber. Ba chiar cred că era mai folosit decât taxi. Deci asta e părerea mea despre taxi și Uber. Părerea mea e că n-ar trebui statul român să interzică Uber, ci ar trebui să lasă să fie competiție, că doar așa poate ajunge și taximetria din România ceva ok. Bun, am ajuns și la finalul acestui episod, că sunt foarte obosit, deci de dimineață sunt chiar obosit. Parcă tot timpul aș vrea să mă închid ochii să dorm un pic și n-am apucat. Acum vreau să termin vlogul ăsta de editat și de urcat pe YouTube și după aia mă duc să mă culc și eu, că sunt foarte, foarte obosit. Aș vrea să-mi iau o zi din concediu numai ca să stau să dorm ziua aia, deci e visul meu cel mai mare. Cam atâta, deci. Mersi că v-ați uitat la episodul ăsta. Aștept părerile voastre despre ce am vorbit în episodul de azi, că am avut mai multe reprize de vorbit în episodul ăsta. Deci aștept comentarii pe YouTube dacă vreți. Aștept un like la video, un share. Vă puteți abona și la canal. Abia aștept să ajung la 600 de abonați. Dar până atunci trebuie să vă las, că mă grăbesc la somn. Mersi încă o dată și noapte bună! Noapte bună, adică ne vedem mâine.